Parte din dumneavoastră au participat, cred că la toate cele 12 sunt persoane care au participat, sau la mai puține. Organizăm această activitate împreună cu Asociația pentru Dezvoltare Durabilă Optim, o asociație născută dintr-o preocupare aparte, dintr-o bucurie de cercetare a colegului nostru, Constantin Corduneanu, care ne-a atras și pe noi în activitatea dumneavoastră și care vă poate împărtăși oricând din viața acestei asociații. Activitatea asociației s-a legat și de activitatea liceului și a contribuit ca parte din ceea ce facem noi în fiecare an, adică din pregătirea absolvenților noștri, să ducă la realizarea pe direcția obiectului de activitate al asociației a unora dintre elevii noștri, dintre absolvenții noștri. Dar lucrurile astea vi le poate spune foarte bine domnul Constantin Corduneanu, cel care este sufletul, de fapt, al activității pe care o desfășurăm și astăzi și care a făcut ca în jurul său să se adune, an de an, tineri din generații noi, cu care să ducă la dezvoltare durabilă. Eu vă mulțumesc și doresc să împărtășiți astăzi idei legate de tematica simpozionului și ideile să vă fie de folos în activitatea ulterioară. Vă mulțumesc!